Salutare și bine v-am găsit la un episod de Bully Battle cu Bițu, zice ceva. Salut! Și acum trebuie să înceapă și azi. Salutare, eu sunt Bițu și astăzi voi face cu Dani un episod de Build Battle. Salut! Zice ceva? Să începem, trebuie să facem un tort. Tort. Wow. Chiar scrie acolo tort și tort. Uite aici un tort. Eu mi iau după el, nu am ce să fac. După ce? După tort din Minecraft. Deci trebuie să iau niște chestii roșii. Da. Cam așa. Alb. Nu știu dacă vă place acest episod. Nu uitați să lăsați mai multe like-uri. Că o să îmbijuiesc să fac mai multe de ăsta. Build Battle. Asta va fi tortul meu, deși va fi urât. Stai, Ia eu să pun unul pe jos. Să pun și o chestie maro aici. Așa. bă, tu mă vezi? Ce? Tu mă vezi? Nu știu, nu pot să mă văd. Stai că nu văd. Da, nu ești. Deci are o chestie așa maro. Până acum e și binișor. What? Ce? N-ai? What? Ce? Nu, ce chișet. Dacă nu e chișet. Da, trebuie să... Stai. fac din astea. Am mai cred că arată destul de binișor, nu știu. Fac. Vrei să fac altceva. Și nu uitați să vă abonați și să lăsați un like, că nu strică deloc. Așa. Nu știu dacă avem timp, băieți. Eu sper să avem. A ieșit tortul meu ca dracu. Stai, merge? Da, merge. Așa ar fi ceva. Nu, ar fi o idee, arată chiar bine. Până acum cu frișca arată bine. Pus și frișcă. Da, Eu și vreau să pun frișcă. eu am pus ciocolată. Ia stai. Să mărim asta. Da, și să scrieți în comentarii. Da, cu ce jocuri mai vreți să facem? Jocuri în 2 Sau în 3. sau în 4. Să mai facem noi așa un rând. Mamă, mai avem 2 minute. Cred că, nu știu dacă am timp. Eu mai mult ca sigur am timp. Tortul meu e un tort. Eu îl fac cu ciocolată înăuntru. Al meu are. Nu știu cum arată tortul. Arată binișor tortul meu. Sperăm că și al meu. Să mai facem un rând să... Da. Trebuia să pun și înăuntru, că după se vede urât de afară. Dar pun doar pe margine. Mă pune-te. Tu pui și capșoni? Nu. Tu. Eu da. Mai avem timp o grămadă. Deci ideea mea va parcurge foarte bine. Și poate iau iară locul. Eu nu mă fac frișcă. Hai că arată bine la mine, nu știu. Căpșun, de unde e mă tu căpșun? Cubri, e lână roșie. Ok. Punem un tort aici. Dacă vrei îți dau eu mod, îți dau mod să ai căpșuni. Roșii de toate. Să vezi ce șmecheră e și la mine.
Să ziceți dacă v-a plăcut tortul nostru. Nu știu, mie îmi place cum arată totuși. Hai de pui mei. Singur. Eu n-am timp să-l termin așa. Treisprezece. Gata! El a terminat. Și dacă vă place ăsta al meu, să dați un like la el acolo frumos. No, încă un patrațel mai aveam. Nu-mi place, urât. Chișet îi dau lui ăsta. Îi dau urât, că îmi place. Bă, uite, asta arată chiar șmecher. Hai că îi dau ok. Nu îi dau și ok. Ăsta s-a luat. Bă, dar îmi place, ăsta e fain. Se de la de nuntă. Mamă, dar la nici nu a terminat, îi dau ok, na? Îi dau chișet. Ăsta e al meu. What? Serios? Da. Hai că-ți dau ok că filmezi. Uite acolo, n-a reușit să pun încărcat din ăla. Uite-te. Ăsta e al tău? Îți place? Ce mi-ai dat? Îți dau ce am ales. Mamă, ce fain e ăsta. Mi-mi place că l-a făcut mare. Cum a avut copilul ăsta atâta timp, nu știu. I-am dat excelent. Hai, bravo! Oh, a luat locul 1. Eu am ieșit locul 3. Bă. Și cam asta a fost acest episod. Nu uitați să lăsați mai multe like-uri la revedere.